Salutare fraților, bine v-am găsit la o nouă serie de pe acest canal. M-am avut o eșec de filmare. Am filmat și mi s-a oprit filmarea pur și simplu. Și acum n-am filmare, că nu mai pot să filmez acum. Păi nu mai pot, dar așa cu așa. Și începem o serie, cum să spun eu, de Minecraft. Seria, nu știu, mapa faraonilor. Da, gata, mapa faraonilor, așa se cheamă. În pâine să fac și în gură să mănânc și mănânc. Bun, hai să mergem în altă parte, că aici am luat tot. Nu sunt pe creativ sau am luat aceste lucruri pe creativ, pur și simplu le-am făcut. Uite iron, să-l iau. Mult iron. Au niște zombălei pe lângă mine. Pe aici undeva sunt zombie, da. Și până să aud. Ok, sper că vedeți ceva. Eu văd. Dau și pe filmat dacă se vede. Bun. Să vedem mai tare. Cred că prea tare să aud acum. Gata. Nu pe aici mai am fost. Unde nu mai am fost? E pe aici un crater de care nu l-am văzut. Dar nu l-am văzut. Afară sunt zombie. Frate, în fundătură trebuie să dorm. Să nu au zombie aia. Gata. Da, uite că fac eu aici minerul și să pun jos. Chiar dacă mor. Prima regulă a Minecraft-ului. Nu se pun jos. Sper că se vede ceva. Sau cu lumina. O iau așa încolo, că trebuie să găsesc ceva pe aici. Nu, mai jos trebuie să sap. Uite el. Bun. Sunt puțin răgușit, dar nu-i problemă de război. Chiar n-am nevoie de chestia asta. O spadă n-am nevoie de sparge foarte greu, bine, nu chiar greu. Da, acum a început cocoșii mei să cânte, fratele meu. Am ajuns la stratul 5, what the fuck? Mai sus, aici. Stai, atât. Pac.
Uite, l-am săcat. Și am căzut. Tu-ți cocoș, un cocoș. Că altă treabă nu ai tu. Nu-i problemă de război. Fac un tănăscop. Am crafting table, normal. Fac acum crafting table. Tănăscop. Să spart crafting table-ul ăsta să le cu mine. Am voi mina un pic mai jos. Gata. Acum să pun o torță că sigur nu se vede nimic. O, lapis lazuri. Este bun lapis lazuri, dar nu pot să le iau cum să... Ia stai puțin, să văd dacă merge. Da, merge și cu asta, bă. Lol. Nu știu, nu știu. Gata. Pun o bucată de lemn. Mergem către diamantelor. Câte minute am filmat? O, 6 minute de bine. Da, fraților, cum am spus, nu uitați să dați un like, un share și să vă abonați. Și dacă vreți să-mi dați ad pe PUBG Mobile, veți găsi ID-ul în descriere. Am găsit el de asta. Pun de asta pici. Bun. Acum fac o chestie mai șmecheră. Voi să fac acum să iau și pe aici, poate găsesc. Hai pe aici. Acum este mai simplu, deoarece să filmez gen, e mai simplu. Deoarece este corona și nu putem să ieșim afară. Aș fi făcut multe vloguri, dar na. Corona, în jur corona. Da, faceam cu toporul. Bun. Pun aici crafting table. Sper că mă aud destul de bine. Și un furnace fac ca să topesc. Fierul, să topesc fucking fierul. Și cocoșul meu, el a început să cânte ca un handicapat. Bun. Ce să mai fac un turnăcop? Trebuie să găsesc niște diamante în primul episod. Ok, voi pune pauză un pic.